tot timpul de așteptare va fi plătit în videoclipul ăsta. Zici că sunt un pimp. But I'm a motherfucking PRMP. Hop! Salut! Bine te-am regăsit. În videoclipul de față o să vorbim despre cele 3 sectoare de interes pentru mine în 2026, pentru că în momentul de față sunt niște lucruri pe care trebuie să le avem în vedere. Când vine vorba de sectoarele acestea, sunt din punct de vedere investițional cele mai bune oportunități care pot să aducă randamente foarte, foarte bune, griji un pic mai puține. De ce? Pentru că nu este cripto. De ce? Pentru că încă arată bine. Lucrurile arată bine. Vedem all-time high pe S&P și astăzi vă voi arăta și mai multe metrici care vă vor face să vă gândiți încă o dată dacă este final sau nu. Intrăm pe charturi. Vreau să vă arăt niște chestii demențiale. Știți bine că mă pregătesc pentru videoclipurile de genul ăsta. Vă arăt niște charturi pe care nu le-ați mai văzut în țară la noi. Nu sunt al de ăla. Și o să vedeți anumite lucruri mai interesante. Bun, acum să îi dăm biceps. De ce biceps? Pentru că ai dat like, comentariu și subscribe. Să intrăm în charturi, da? Nu mai știu să fac intro, nu mai știu să fac. Au trecut 2 săptămâni de când am mai făcut un videoclip. Mă simt așa jenat în fața voastră pentru că n-am mai venit cu un videoclip. Asta este, m-am pregătit pentru ăsta și mai bine. Vă pupic că vă uitați la acest videoclip. Dragilor, S&P 500. Lăsăm cripto deoparte astăzi, nu ne mai interesează deocamdată cripto. Când vine vorba de S&P, ne uităm la potențialul growth care mai există în momentul de față în market. Vedem foarte multe luni verzi, vedem un build-up foarte, foarte mare de bull secular, care pare să nu se oprească din ce observ eu aici și să mai continue. Dar unii dintre noi suntem foarte pesimiști când vine vorba de următoarea perioadă. Q1, Q2 arată destul de bullish, Q3, Q4 pentru ce înseamnă 2026 destul de bearish. Pentru că trebuie să ne pregătim de anumite momente, puncte și așa mai departe în care să luăm profit și să ne pregătim de ce urmează mai departe. Unii dintre noi, cum sunt și eu, suntem foarte late to the party. Nu am prins 2025 cu stocuri foarte multe. Bine, am prins. Dacă intrați pe grup, pe canalul de Discord, o să vedeți acolo un băiat care postează de stocuri de return-uri peste return-uri peste return-uri. O să vedeți. Intrați pe linkul de Discord și o să vedeți acolo stocuri. Bun, continuând. Ei bine, lucrurile vreau să se rezume înapoi la vechiul nostru prieten US Bitcoin. Stai, nu ieși după videoclip, ți l-am mai prezentat de 2-3 ori, dar aici este un pic mai diferit. De ce îți spun treaba asta? Vedem simetria și asimetria din ultima perioadă când vine vorba de producția business-urilor, dar interesant este altceva. În momentul în care lăsăm S&P-ul în spate și totuși adăugăm aici doar GDP-ul real, ei bine, dragilor, aici se schimbă un pic povestea. Și de ce se schimbă un pic povestea? Pentru că un GDP constant înseamnă o creștere foarte puternică pentru tot ce înseamnă economia în sine. Înseamnă că economia merge extrem de bine în punctele în care GDP-ul este constant, earnings-urile sunt bune, iar marketul poate să crească în continuare. În schimb, partea asta o să ne dea un pic de gândit mai departe. Hai să vedem ce înseamnă growth constant pe S&P când GDP-ul este și el constant. Acum nu ne mai interesează partea asta de US Bitcoin de manufacturing, dar o să ne trebuiască un pic mai târziu. Tot așa să facem niște asimetrii. Acum, scăpând de toată situația asta, ce vedem în momentul de față sunt niște lucruri clasice. Volatilitatea nu este văzută bine, dar în schimb este văzut bine momentul de choppiness, momentul de consolidări. Pentru că atunci este punctul perfect pentru market să decoleze și să aducă niște return-uri foarte, foarte substanțiale. Mai departe avem perioada asta, în care GDP-ul a crescut și a scăzut constant în metricele lui normale. De 2, 1,9 pe acolo. Prețul S&P-ului a crescut. Într-adevăr, când GDP-ul scade, automat și marketul scade pentru că veniturile nu mai sunt acolo. Dar în schimb, ce să vedeți? Suntem într-o zonă de choppiness din nou. Ne aflăm într-o zonă de choppiness în punctele astea. Pare că totul iarăși merge undeva sideways. Și asta este îmbucurător pentru tot ce înseamnă economie. De ce? Pentru că, obviously, economiei îi place să aibă un GDP constant. Am vorbit de GDP constant, am vorbit de manufacturing care încă nu este bun, dar totuși stă într-o zonă de bottom, potențial bottom, să facă un posibil reverse. Ca să întărim și mai mult argumentul că suntem deja într-o perioadă foarte, foarte bună, prielnică pentru o creștere și mai amplă decât tot ce am văzut în momentul de față, este rata inflaționară. Inflaționistă?
știi la ce mă refer. Rata asta este compusă din prețul de achiziție al bunurilor, prețul de achiziție al transportului în sine, logistică, prețul uleiului pentru a face transportul în sine, prețul de cumpărare al caselor, prețul de cumpărare al mâncării, al bunurilor, al energiei. După ce am calculat toate procentele astea, toate bunurile astea, toate sectoarele astea, le împărțim sub diferite procente, mai mici sau mai mari, în funcție de necesitatea umană. Așa se formează acest procentaj de inflație. Și vedem că este în momentul de față marcat cu albastru, este în continuă scădere. În principiu, scăderea asta este foarte mult redată de prețul uleiului care scade în momentul de față și o să vedem chiar acum. Și dacă nu mă credeai pe cuvânt, cred că în momentul de față chartul ăsta îți poate spune foarte multe despre ce înseamnă relația dintre S&P și ulei în momentul de față. Vedem în momentul de față că am spart o linie de trend, o linie de rezistență foarte, foarte puternică din istorie. În momentul de față, raportul SPX și US Oil ne arată că suntem undeva la $117 și într-o posibilă continuare de trend. Ce se întâmplă? Ca să ne raportăm și istoric, vedem partea din 2000, dot-com bubble, 1996-1997, când lucrurile astea au degenerat, prețul uleiului scădea, iar S&P-ul creștea de mama naibii. La fel de bine vedem și ce s-a întâmplat în aprilie 2020. Prețul uleiului, pentru că n-a mai fost folosit, oamenii stăteau acasă, a scăzut, cerere și ofertă, supply and demand, lupul după Wall Street, am învățat și o chestie. Și 2020, pandemia de COVID, n-a fost, S&P-ul creștea ca dracu și ăsta nu se plimba nimeni pe stradă să consume benzină. În cele din urmă vedem același raport care se întâmplă în zilele noastre. Am trecut peste rezistență, s-a format suport, acum rămâne de văzut care este posibilitatea de growth în următoarea perioadă. Ba chiar mai mult, din ce văd eu aici, RSI-ul mi-arată că deja am trecut peste linia de 70, care reprezintă și asta un suport. Posibil să mai avem o altă creștere pentru următoarele câteva săptămâni, poate luni, cine știe, nu știu exact, dar ăsta este un cadru foarte favorabil. Continuând mai departe, am întărit argumente, am adus foarte multă validitate când vine vorba de posibilele continuități de trend în următoarea perioadă. SPX-ul este un monstru în momentul de față la ce se pregătește să facă. Dragilor, aici intrăm în partea de videoclip care ne interesează pe toți, în ce investim, cum investim și ce facem noi în momentul de față, pentru că m-ai zăpăcit cât m-ai plimbat în tot argumentul ăsta. Sper că nu te-am pierdut încă. Mai așteaptă puțin. Acum îți dau ideile și te și interes un pic. Ține cont, nu sunt precizări exacte cu referință la stoc, decât 2 sau 3. Nu știu dacă 3, dar 2 sunt acolo. Restul ți le faci tu. Due diligence-ul ți-l faci tu. Nu mă interesează, dar eu îți dau sectorul care mi se pare câștigător pentru ce înseamnă prima jumătate din 2026. Intrăm în prima parte. Semiconductoarele. Dragilor, totalul de return-uri aduse de sectorul de semiconductor. Eu nu am o posibilitate în momentul de față să vă arăt PE ratio la tot ce înseamnă semiconductoare. Dar cu tot avansul ăsta tehnologic, productivitatea care încă este jos, AI-ul care necesită tot mai multă productivitate când vine vorba de chipuri, semiconductoare, procesoare și așa mai departe. Pe lângă toate astea 3 argumente pe care vi le-am dat, return-urile pentru ce înseamnă semiconductors sunt în continuă creștere. Și vedem treaba asta pe chartul ăsta. Ăsta este return-ul, cum v-am spus, despre semiconductor. Și vedem că este deja un parabolism. Se formează oarecum bula aceea care în cele din urmă va exploda, că nu există. Dar loc de growth este în continuare. Iar aici eu m-am gândit la un singur stoc. Hai să ne gândim la ce s-a întâmplat cu metalele. Și o să ne întoarcem la subiectul cu metale, dar hai să ne gândim la subiectul metal. Aurul este primul care beneficiază de tot ce se întâmplă când vine vorba de protecție al averii din sectorul de metale prețioase. Următoarele care vin de după el vor avea niște beneficii și mai mari. Iar unul dintre liderii din sectorul de semiconductoare este TSM, Taiwan Semiconductor. Consider că va mai da semne de prețuri foarte, foarte bune și în următorii ani. Dar hai să ne uităm din punct de vedere perspectiv la tot ce s-a întâmplat când vine vorba de semiconductoare și de puterea performanței pentru acest sector în următoarea perioadă pentru alte companii semiconductoare care produc semiconductor. Când vine vorba de creștere, o să luăm singura variantă, singura opțiune care ne apare în față, ultima creștere din aprilie 2025. Lăul tarifele lui Trump. Dragilor, nu mai mult, nici mai puțin de 2, 4, 6, 8, 10 luni am fi avut un randament de 160%. Sectorul încă este bun, proiecte din acest sector
încă pot aduce profituri substanțiale pentru investitori. Aici vreau să mă opresc când vine vorba de ce se întâmplă cu subiectul ăsta de semiconductoare, pentru că vreau să intru în următorul. Sper că v-am făcut să înțelegeți posibilitatea de return când vine vorba de semiconductoare. Ca să înțelegeți, și PE ratio, adică price to earnings, a scăzut. Nu știu dacă face sens cumva, dar prețul este subevaluat la nivelul earnings-urilor. Earnings-urile sunt peste preț și așa mai departe. Te-ai prins. Eu am vorbit foarte mult despre indicele ăsta. Voi știți foarte bine că eu vorbesc despre indicele ăsta pentru că este de interes. Este de interes când vine vorba și de lumea cripto. Și acest subiect este mai mult sau mai puțin cunoscut, el este small caps. Small caps, adică Russell 2000, au capitalizarea cea mai mică, dar posibilități de return foarte, foarte mari. O să vă arăt un chart foarte interesant când vine vorba de IVM peste S&P 500. Și nu o să vă vină să credeți. Ba da, cred că o să vă vină să credeți pentru că nu s-a întâmplat mare lucru. Doar că nu este IVM propriu-zis, este RTI, care este tot Russell 2000, doar că are un time span mai mare de la Capital.com. O să vedeți și voi dacă căutați pe SPX, ca să am posibilitatea să văd și mai mult în trecut. Ei bine, dragilor, ce se întâmplă în momentul de față? În ultima perioadă, ca să ne întoarcem un pic la chartul ăsta și să căutăm direct IVM, IVM-ul vedem că a ajuns în zona mea dorită, de 260, 127, 1618 până în 280 de dolari pe acolo. A spart linia de suport, linia de rezistență, a făcut o suport și a gonit mai sus. Este momentul lor de excelență în comparație cu S&P-ul, care deja a adus return-uri semnificative pentru stock market și pentru investitori. Este timpul ca small caps-urile să facă bani. Dar sună prea riscant să investești într-un singur stock care nu prea are foarte multe tangențe. Căutați videoclipul în care am vorbit despre Russell 2000, cum vă găsiți stocurile cu volum mai mare. Am vorbit și despre treaba asta, dar nu mai vreau să vorbesc despre el, pentru că o variantă mai facilă pentru voi este să investiți direct în indicele IVM. Să investiți în toate cele 2000 de companii decât să investiți în una singură și să vă pierdeți banii. Este mult mai safe, este mult mai bine și un posibil return sigur pentru voi. Ăsta a fost scurt, rapid, concis. Dragilor, următorul sector pe care vreau să-l acopăr, mai mult sau mai puțin, este concordanță cu politica de producție. Se pupă cu GDP-ul, se pupă cu labor market, se pupă cu multe lucruri. Ei bine, lucrul ăsta de care vreau să vorbesc în momentul de față este sectorul de transporturi. Ei bine, dragilor, sectorul de transporturi în momentul de față este cel mai subevaluat din domeniul ăsta. Mai mult sau mai puțin. Mai există și alte domenii subevaluate, dar vorbesc de domeniul transporturilor pentru că este extrem de necesar tot ce ține de infrastructură, logistică și transporturi. Fără transporturi, fără camioane, fără mașini care să care marfă, nu ai economie. Spunea cineva din America care a specificat: "The truck is the heart of the economy." Scuzați-mi engleza, de baltă n-am mai practicat-o de mult, asta este ducă-se la balabuc. Wow, ce concordanță extrem de mare. Pentru că vorbeam de US Băcoi. ISM-ul este un punct foarte bun de luat în considerare când vine vorba de domeniul transporturilor. Infrastructura de drumuri are nevoie de producție a business-urilor. Aici putem să vorbim despre un oarecare risc. Ca și în investiții, există un risc. Ce vedem în momentul de față? Vedem o posibilă stagnare și un posibil bottom pentru ce înseamnă producție în următoarea perioadă în America. La fel de bine, transporturile ne arată deja o creștere de aproximativ 16%, o revenire de 17%. Cum ar numi un trader în situația asta? Un change of character. Și vedem de foarte multe ori că se întâmplă lucrurile astea și prosperă iarăși și iarăși. Și vedem că de regulă lucrurile astea ne pot aduce un rebound în părțile superioare. Atingând părțile astea negative, atât ISM-ul cât și domeniul transporturilor, ne poate da impresia că lucrurile s-au cam terminat din punct de vedere al downside-ului și începem iarăși o reconstrucție din punct de vedere economic. Iar domeniul de transporturi este unul care are nevoie de o revenire tot mai mare. Ei bine, domeniul ăsta și stocul ăsta pe care vreau să vi-l arăt acum este unul din favoritele mele pentru că au mașina visurilor mele și acela este Raptorul de la cei de la Ford.
na, am și eu o plăcere în viața asta, Ford Raptor. Dragilor, Fordul este unul dintre stocurile alea care de regulă el rămâne. De mai bine de 50-60 de ani în piață, el a rămas și cred că va fi lider de piață în continuare, pentru că produce la fel de bine tiruri, produce la fel de bine camioane, dube, în continuare infrastructură pentru tot ce înseamnă transport. Iar băieții ăștia vor rămâne în piață foarte, foarte mult timp, iar un posibil return on investment să fie Ford, care dacă va atinge iarăși picul din 2020-2022, va ajunge iarăși cam la un 80-90% return on investment. Cine știe, poate să fie un risc bun sau un risc prost. Dacă ISM-ul nu și va reveni și va continua trendul descendent, la fel de bine o să vedem și transportul că mai scade puțin. Ce să facem este riscul pe care ni-l asumăm. Și ultimul punct pe care vreau să vi-l arăt, dragilor, da, piesa de rezistență, cea care îmi place la nebunie pentru că este greu să o scoți din cap. Rămâne acolo, e ca un virus, nu ai cum. Știm foarte bine. S&P Russell 2000, stocuri mai mici, se revarsă lichiditate. Crypto, Bitcoin, Ethereum, large caps, medium caps, small caps, meme coins și așa mai departe. Ei bine, metale prețioase. Aur, argint, cupru. Dar să nu începem aici. Începem direct la aur. Nu știu dacă observați același lucru. Aurul a spart zona de rezistență care a ținut tocmai din 2010-2011 până în 2024. După care 2 ani mai târziu să facă de la 2000 să facă un 2x, 2,5x, ceva cu totul și cu totul ieșit din comun. Dar hai să ne întoarcem un pic la situația noastră. Aceea zonă de rezistență, o zonă din 2006 spartă tocmai în 2025 decembrie. Ei bine, dragilor, este posibil să vedem și cuprul ca și o oportunitate de investiție în următoarea perioadă. Este posibil să vedem un cupru la cote și mai mari, la modul 2001-2006 style, la modul 4-500%, nu spune hop până nu sare, undeva la 27-28 de dolari, vă dați seama, nimeni nu o să rămână la nivelurile alea. Când ai posibilitatea să vinzi, vei vinde. Dar ce-i drept este ideea că încă suntem low. Posibilitatea asta de a investi, mie îmi sună a fi cea mai good deal pe lângă Semiconductor. Dragilor, videoclipul ăsta are 30 de minute de conținut. O să-l mai editez, o să mai scap de câteva minuțele din el pentru că e prea lung și am mai bolborosit eu foarte multe idei care nu au sens și așa mai departe. Dar până una alta, sper că videoclipul ăsta ți-a oferit 4 rute pe care poți să le cercetezi, să intri în ele, să te documentezi, să vezi despre ce este vorba. Consider că astea vor fi pentru următoarele 3-6 luni cele mai bune investiții pentru anul 2026, urmată de o constrângere economică, un cataclist, lucruri care să se întâmple, tot felul. Se vor întâmpla la urma urmei, așa cum am vorbit în videoclipurile precedente și cum vorbesc în continuare. Până una alta, eu sunt Eduard, voi sunteți pupați și ca de fiecare dată, noi ne revedem data viitoare. Ciao!